faceți, lume? Suntem aici. Am revenit în partea a doua. Oh, da. Sper că ne-ați urmărit videoclipul anterior. Da. Deci episodul 1 e făcut din două părți. Și în episodul acesta ne va însoți Alex. Ca și primul episod. În afară de a termina refugiul, doar am mai pus niște gresii aici și o poartă. În rest n-am făcut nimic fără voi. Mina o știți, avem suficiente itemsuri, dar stați liniștiți, asta nu e casa noastră normal. Asta nu e casa noastră full. Nu, e doar un refugiu până când ne facem o casă adevărată. Da, dar totuși o să-l păstrăm pentru... În caz că... Pe post de adăpost, hei. Scuze. În caz că o să fie mulți creeperi în casa veche. Ceva de genul. Dar totuși, hai că arată bine. Da, vrei să mă duc după un anumit tip de lemn? Da, să facem și podeaua și să spargem paturile. Aici nu facem podea aici. Nu, hai mă să punem totuși. Uite, punem un pat aici și unul uite aici. Ăsta va fi refugiu dacă murim, adică, dar totuși ar trebui și asta să fie mai frumos. Dacă spui tu. Stai un picuț, mai e cabel? Da, 10. Vrei un furnace? Dă-și mie, te rog. Nu, dă-și mie, te rog. Nu vreau furnace. Îmi iau pe tot, că mă duc la minat. Fă și mie o torță. Am deja. Dă-mi și mie, am cu o mină. Mersi. Știi că nu poți să faci singură. Trebuie smus. Nașpa. Mai bine știți cum faceți pentru torțe? Din lemn. Faceți din lemn, mai bine. Okay. Dar nici lemn nu prea avem mai mult col. Deci ce fel de lemn vrei? Nu contează. Hei, e întuneric. Orice lemn, dar să fie de același fer. Ai pus paturile? Da. Exact așa vreau. Hai să ne culcăm. Nu, e de-abia acum se face întuneric. Păi da. Ai ceva de mâncare? Nu, tu? Nu. Nu, n-avem. Nu putem mânca sugarcane, nu? Nu. Ia stai. Poate facem ceva cu scările aici. Unde ești? Afară. De ce? Caut chestii. Îți place să umbli noaptea? N-ai iteme, nu? Nu, și văd un skeleton. Te descurci? Nu vreau să-l atac. Vreau doar ceva de mâncare. Da, chiar. Unde era oamenii aia, auzi văzut și oameni mov? Erau și oameni mov? Nu. Frate, văd 3 creeperi în același loc, 4 păianjeni tot acolo și 2 scheletoni. Multă baftă, frate. Eu fug, îmi pare rău. Noi când zicem multă baftă, frate, tu trebuie să rămâne, înțeles? Da, exact. Da. Ca pe tău. Ce-ai făcut? Perete din cabel. Totuși să aibă și ăsta un pic de stil. Uite, în timp ce o să facem acest videoclip, mă gândeam să vorbim despre ce avem în plan. Deci, în caz că nu v-am spus, mă gândesc să fac videoclipuri cu Diablo 3 și Darksiders 2. Spuneți-ne în comments ce părere aveți despre asta. Iar eu mă gândeam să fac videouri cu League of Legends și Counter-Strike. League of Legends alături de sau ce mai vreți voi. O să ne mai uităm în comments-uri în caz că vreți voi ceva în mod special. Pe
Adică, de exemplu, dacă vezi FIFA. Mai ai cabel sau torțe? Cum? Fă și mie niște torțe. Ok. Câte? 4 ajung. 4 ajung? Mhm. Sau doar de Warcraft, dacă vreți. Da, chiar World of Warcraft, da. Se apucă Alex. Da. Îți joci tu World of Warcraft? Da. Și problema e că el nu o să știe să folosească recorderul. Da. Exact. Dacă o să mai găsiți altcineva. Deci nu cred că o să ajungem să facem World of Warcraft, dar s-ar putea să facem Portal 2 sau ce vreți voi. Eu n-am Portal 2. Nu, da, am eu. Ți-l cumperi? Nu, Sau l-am. îl iei cu crack? Nu, l-am. Cumpărat sau cu crack? Dacă o să învăț să fac Frate, nu. și World of Warcraft. Eu nu-mi iau jocuri cu crack. Nu? Nu. Nu? Nu. Adică Minecraft-ul mai complet. Eu știu cum să-mi iau, dar eu nu-mi iau. Și eu cu Diamond Tools de obicei. Aha. Așa, m-am dus după cabel, n-am dat încă de nimic, mâncare n-avem, suntem buni, nu? Tot Diamond Tools folosesc și eu, doar că eu îmi iau cu crack numai filme. Eu mi-au de pe, de exemplu, Extreme Share, e un site de uTorrent, dacă ați auzit. Acum, noi nu vrem să facem reclamă, dar v-am zis. Da, eu folosesc Filelist, care e o rețea foarte privată și îți trebuie invitație din interior, nu orice blog poate să se bage. Eu de acolo mi iau filme. Că am primit invitație de la știi tu cine. Da. De cineva, nu te interesează pe tine. Ba să știi. Frate, eu mor. Așa că, adio lume. Ok. Te duci jos sau sus? Se pare că te-ai dus în mijloc. Bă, eu nu mai pot să iau asta, fii atent. Ce nu mai poți? Cabelul. Uite, un cabel aici. Păi, da, știu, mai sunt blocuri fantomă. Fantomă se numesc? Da, Phantom Blocks. Există și unele blocuri, știi ce mi s-a întâmplat odată? Eu am minat odată un dirt, dar nu a apărut acolo, ca și cum ar fi minat și am trecut prin dirt. Poți să te duci după lemn? Ce lemn avem? Să punem podea. Fantomă? Există fantome în Minecraft? Hei, Pascu. Punem de-asta? Ca podea? Ce mă liniștește pe mine? Îl punem pe ăsta ca și podea? Dacă vrei tu. Apropo, cât e din video? Ce? O să se spargă paturile. Ba nu? Ba nu, alea plătesc. Plouă cu lemn. Dar nu o să mai plouă. Ar fi tare să plouă cu Diamond. Visează, dragul meu, visează. Mamă, mă enervează blocul ăla, numai. Care? Ăla, fantomă. La mine nu mai este. La mine da. Ce sunet nasol a fost adineori. Arată bine, chiar pentru un refugiu, nu credeți? Stați liniștiți, nu suntem noob la Minecraft. Suntem chiar foarte buni. Nici eu nu sunt noob. No, da, nu ești. Nu e. Știu. E destul de bun. Știu, l-am văzut. Nici nu m-ai văzut. Ba da, te-am văzut. N-am făcut niciodată un video. Nu mai ai văzut niciodată cum joc. Te-am lăsat într-o zi pe calculatorul meu, nu mai știi. Ei, ai luat ușa? A? Ai luat ușa, cred. Băi, eu rămân fără de asta, târnacop. Am niște prieteni care joacă de 3 Da, e ani. chiar acolo ușa. Va. Ușa e chiar acolo. M-am întors adineori. Ușa acolo. Ai pus-o tu. Ba nu? Ai pus-o, era pusă în alt loc.
ce Râs ca un nebun. Frate, am găsit rotom flash pe jos. Chiar? Da, și o mină. Hei, am găsit iron. Și eu am găsit, dar n-am avut Da, ce dar să-l nu iau. mai țineți minte. Stai că vin eu să-l iau. Dă-mi un turnăcop de piatră, te rog. Că e Vino în mult. casă că-ți dau eu cabel. Bine. Și al meu se termină. Ține minte unde e locul. Păi eu țin minte unde. Lado, o să facem și de DC dacă e. Da, o să facem și episoade de DC Universe. Un joc online foarte drăguț în care îți faci propriul tău supererou cu ce puteri vrei tu. Și Aproape. Eu dacă e de ziua mea o să-mi iau completul. e complet. E full. Nu, E gratis. știu completul, adică super completul, cu lanterna verde, cu... Da, știu, e foarte mișto cu lanterna verde. O să-mi iau de ziua mea. Hai, am făcut un târnăcop. Mă duc după Deci dacă ne apucăm... Mă duc după Iron, da? Ce? Mă duc după Iron. Ok. Eu termin refugiu. Și să știi că lanterna verde e cea mai bună putere. Au, nisip prost. Te-ai scufundat în el? Dap. În mină. În orice nisip. Hei, am mai găsit și niște coal. Ia-l. Păi da. Au zombie, dar nu văd niciunul. Serios? Da. Pe unul chemau Aud Culori. Cum s-au văzut, mă, culori? Pe Counter-Strike? Da, pe Bogdan. Pe Munteanu, Bogdi. Bă, pe bune, pe mine mă sperie. Bă, pe bune, eu am terminat refugiu. Putem să ne apucăm de casă, e foarte safe. Știu. E numai cabel pe lângă el. La Da. pe DC Universe e cel mai tare să te faci de plantă. Nu-mi place. Și de ce ești șmecher? Îți iei o magie de te faci wolf și ai și super viteză dacă ți-i zborul. Știu. Crezi că n-am jucat jocul ăla, sunt mai bun decât tine la el. Eu mă bat PvP pe el. A? PvP. PvP. Mie nu-mi place. Nu reușesc niciodată să crezi că vin tot felul de buți care mă omoară. Odată știi ce mi s-a întâmplat? Mi s-a întâmplat să bat pe unul care deci eram 3 persoane. Unul era blocat în albastru, unul era în roșu și unul era în galben. Eu eram ăla din albastru. Deci roșu a bătut pe galben, galben m-a bătut pe mine, iar eu am bătut pe roșu. Mi-ai mai zis. Da. A fost foarte tare. Nu știu cum, dar s-a întâmplat. De ce stai îmbrăcat în casă? De ce stai îmbrăcat în casă?